Gorjenii au ales ca astăzi să se relaxeze la iarbă verde, astfel au încins grătarele. Reprezentanții Gărzii de Mediu au mers în control pentru a verifica modul în care gorjenii ies la iarbă verde. Au fost vizați în special cei care își parchează mașinile și fac grătare în ariile protejate. În fiecare localitate, încă din anul 2012, trebuiau înființate spații special amenajate pentru picnic, dotate cu grătare și saci menajeri pentru colectarea deșeurilor. Cei care aruncă deșeuri în locurile neamenajate riscă o amendă între 200 și 2000 de lei, iar pentru aprinderea focului în locuri nepermise, cetățenii pot fi sancționați cu amenzi între 2000 și 5000 de lei.